Bună tuturor, ce faci? Azi e și la 3 clasa de limba romană. Ce culoare doriți? Aș dori un pix albastru. Cât costă? Acesta costă 5 lei. Îl iau. Aveți și caiete? Da, avem caiete mari și mici. Voi lua un caiet mic. Deci, un pic și un caiet mic. Cât faci în total? 5 plus 3 fac 8 lei în total. Vândător, caietele, care este prețul? Cât face? Piciul acesta este pentru tine. Și unde este gara? Unde este parcul? Unde este o farmacie? Unde sunt muzeele? Unde sunt băncile? Unde sunt toaletele? Mergeți înainte, faceți la stânga, pe prima stradă la dreapta, este aproape, este departe, este lângă Iugari. Este lângă parc, este pe strada mare. Mergeți înainte, faceți la dreapta la semaforul următor. Scuzați-mă, așteptați aici, vă rog. Intrați pe ușa din stânga. Farmacia este pe strada principală. Muzeul este în centrul orașului. Banca este lângă oficiul poștal. Hotelul este la colț. Parcul este în spatele bisericii. Și este înaltă și are părul lung și blond și are ochii albaștri. Și ce este acesta? Geanta tău nouă. Culoarea negră este elegantă. Un băiat frumos, o casă mare. Pantofi verzi, culoarea roșie. Și poftim. Stelle mi romano poco a poco, no me acuerdo todavía de muchas cosas, pero bueno, voy estudiando cada día, como era ficare zi, învață limba romană și cu este carte. Curs de romana, cursul de romană și nivel 1 și îmi place mult, este ușor, gata, ne vedem, papa, pupu, papa te pup.